Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Balanță pentru luna iulie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați aici pe pictograma CC de mai sus sau de mai jos și dispare scrisul. Dacă doriți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe Settings. Zodia Balanță, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu o balanță, vom începe cu energiile curente generale pentru această lună, să vedem ce se întâmplă pentru voi. Iar în partea a doua avem astăzi un subiect fierbinte, vom discuta despre cazurile dificile de blocaje, în care s-a încercat totul și nu s-a reușit o schimbare. Oare mai este ceva de făcut? Vom afla în tălmăcirea metafizică soluțiile pentru situațiile dificile. Dar până atunci, Zodia Balanță dorește să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna iulie. Unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Energia curentă generală pentru această perioadă. Avem pentru voi un scurt mesaj înainte să începem citirea. Aceasta nu este pentru toată lumea, este pentru un grup de persoane care urmăresc astăzi aici și se gândesc la același lucru. Vom avea un scurt mesaj fulger. Este pentru tine acest mesaj? Lasă-ne un comentariu. Este vorba despre persoana care se gândește să ia o hotărâre. Este o hotărâre importantă între o femeie și un bărbat. Vedem o regină de bâte și un rege de spade. O femeie care este hotărâtă aici să facă o negociere cu acest bărbat, însă bărbatul nu va cădea de acord cu ea, nu va dori această negociere. El dorește să ia singur să facă singur această clarificare. Nu este lăsat influențat, nu se lasă influențat de această femeie și decizia va fi luată de către bărbat. Vedem aici, chiar dacă femeia este de acord sau nu, bărbatul acesta nu se lasă înduplecat, vedem. Sau poate este vorba despre un loc de muncă unde se negociază ceva, acolo lucrurile vor fi diferite. Dacă este vorba despre un loc de muncă, trebuie să îl convingeți pe acest bărbat sau pe acest șef, care poate să fie și femeie, că voi sunteți o persoană de succes, o persoană activă, atunci veți avea succes. Dar în relație de iubire, bărbatul este deconectat emoțional, nu este de acord cu femeia. Bun, haideți să începem citirea generală pentru balanță. Acela a fost un mesaj izolat. Avem 10 de bâte. Persoanele care au dus pe umerii lor greutățile au ajuns la sfârșitul greutăților. Ce a fost o povară în viața voastră până acum, mai aveți un pas ca să ajungeți la capătul acestei poveri. Oare în ce aspect al vieții tale ai avut o greutate? Ai cărat-o de unul singur? Pentru că poate ori n-a avut cine să te ajute sau nu ai dorit ajutorul nimănui? Crezi că ai fost sau ești puternic pentru a duce până la bun sfârșit aceste responsabilități, aceste datorii? Ia să vedem. 5 de monede. Nimeni nu te ajută. De unul singur care această greutate. Ce anume care balanța? Dar chiar nimeni. Și dacă vrei să te ajute cineva, că nu te ajută nimeni. Ești foarte puternic, dar pe de altă parte cred că poate ar trebui să împărtășești un pic mai mult din gândurile tale și din aceste preocupări cu alte persoane ca să primești un ajutor, dar nu dorești să o faci. Magicianul. Ai ajuns la capătul greutăților, parcă zici că nici nu mai poți să le cari, pentru că într-adevăr de unul singur le-ai dus și iată cu ce frumos la sfârșitul acestor greutăți te așteaptă o mare, mare, mare eliberare. Parcă vedem așa un personaj pe care nimeni nu-l vrea sau care muncește din greu aici și parcă nici nu face nimic cu banii. Deci cel care ai avut datorii, așa îmi vine să spun pentru aceste două cărți în combinație, omul care a avut datorii
și reușește să-și plătească niște datorii, dacă trebuie să plătească dublu acum. Deci cei care vă înhămați să le plătiți mai repede, veți avea o eliberare foarte mare și frumoasă. Dar datoriile astea v-au dat mult de furcă. Magicianul vă arată că după o mare povară vine un nou început, iar acest nou început veți avea alte oportunități, alte posibilități. Drumurile vor fi mult mai ușoare și mult mai la îndemâna voastră. Cine termină o datorie de plătit în luna iulie? La balanță? Sau poate o altă responsabilitate pe care ați dus-o pe umerii voștri singuri. Ce lăsați în spatele vostru? Luna, confuzia, întunericul, lucrurile ascunse vor ieși în lumină după ce probabil unii dintre voi abandonați niște lucruri care sunt foarte grele. Vedem cum persoana care cară aceste greutăți și chiar nu are pe nimeni să-l ajute, le va abandona până la urmă, că nu are cu cine. Confuzia, cei care stau în umbră, rămân la spatele vostru. Voi vă veți deschide către noi oportunități. Magicianul aici nu mai dorește să aibă întuneric în viața sa. S-a săturat, ia pe umeri poverile, le termină pe toate și își începe acolo drumul său. Iar cei care îl țin în umbră vor rămâne la spate și lucrurile ascunse nu o să vă mai intereseze. Dacă cineva nu vrea să meargă cu voi, alături de voi, veți merge singuri. Vedem regia de spade, o femeie care a avut poate niște secrete sau a încercat să afle niște secrete, sau poate această femeie nu a dorit să comunice, rămâne la spatele vostru. Dacă tu ești femeie, se pare că vei afla niște adevăruri și vei abandona o situație dacă afli aceste adevăruri, pentru că nu mai vrei să fii acolo, dar te vei și supăra și vei spune și pe față niște lucruri. Cineva poate că rămâne în urma ta abandonat, dar important este că tu iei aici controlul în mâinile tale, ești magician și după o perioadă de greutăți este posibil să ai oportunități noi. Lași în urmă lucrurile ascunse pentru că oricum le afli, da? Și dacă ești femeie și dacă ești bărbat, secretele nu mai sunt aici pentru tine o problemă, dar afli că cineva, cum să spun, te-a pus pe tine să tragi la jug singur. Și această persoană nu a fost cu adevărat alături de tine. Împărăteasa răsturnată, vedem o ceartă între două femei. Asta este acum, poate nu la toată lumea, pentru că nu aveți viețile la fel, dar vedem aici împărăteasa răsturnată și regina de spade în poziție dreaptă. Aceste femei poate au o problemă în comunicare, ele nu se ajută foarte mult una pe cealaltă și mai au și lucruri ascunse. Poate sunt dintr-o familie aceste femei, poate se bat pentru același bărbat, mai știți, la unii dintre voi, poate sunt colege, poate sunt la loc de muncă, vecine, pot să fie orice aceste două femei. Prietene, pot să fie. Deocamdată nu ne cade bărbatul, poate tu ești bărbat și anumite femei sau măcar o femeie din viața ta care ți ascunde niște lucruri și te-ai săturat aici de această femeie care nu comunică cum trebuie. Probabil că nu vei mai asculta dacă tu ești bărbat, că nu spune adevărul, ce să mai asculți aici, cari singur poverile, nu mai trebuie. Ce se îndreaptă către voi, împăratul, energie masculină, victorioasă, asumată, cele două femei care se ceartă pentru un bărbat, că bărbatul câștigă, știi? Când doi se ceartă, al treilea câștigă. Femeile se ceartă și bărbatul câștigă. Dacă este vorba despre o căsătorie de lungă durată, avem un împărat și o împărăteasă răsturnată. Aici o neînțelegere dintre o femeie și un bărbat. Femeia la spate cade că nu mai vrea să comunice, nu mai interesează. Bărbatul zice, nu-i nimic, bine că nu te mai interesează, că mă eliberez eu și foarte bine. Nu se despart sau ceva. Nu văd neapărat despărțiri în cuplurile de lungă durată, mă refer, care sunt căsătoriți, dar văd cum cineva care această povară singur. Dacă o femeie care această povară, probabil că ea nu o să mai comunice și o să arunce și această povară de pe ea. Dacă bărbatul care această povară, o duce până la capăt, dacă este bărbat, și se eliberează de ea, dar nu o să mai asculte. Această femeie rămâne în urmă, poate să facă ce vrea cu secretele ei, el cară povara. Deci depinde de situația în care sunteți. Nu la toată lumea este la fel. Eu dau foarte multe scenarii pentru că văd foarte mult în cărțile de tarot, voi știți, și
Voi trebuie să fiți cu mintea deschisă la aceste citiri ca să puteți înțelege, trebuie să urmăriți firul poveștii voastre. Vedeți că eu spun, dacă ești femeie, dacă ești bărbat, dacă e la loc de muncă, dacă e în familie, tu, normal că nu o să rezonezi cu tot ce spun eu aici, da? Pentru că sunt 100 de persoane cu 100 de vieți diferite. Probabil că tu, în această perioadă, dacă ai o problemă la muncă, vei rezona cu ce spun acolo. Dacă ai o nesiguranță în iubire, vei rezona cu asta. Sau cine știe ce se întâmplă, da? Pentru că în citirile de pe canalul meu, eu nu vin aici să vă spun cum vedeți prin alte părți. Mâine vine sufletul pereche și vine iubitul care îl aștepți de o viață întreagă. Mâine te îmbogățești sau ce știe ce. Că am văzut titlul, eu nu stau să ascult, dar mai văd că mi-apar și mie titlurile. Luna aceasta, un miracol pentru tine pe care l-ai așteptat toată viața. În luna aceasta, o eliberare karmică care te va elibera de toate și așa mai departe. Bă, fraților, stai puțin, că aici este la Camizeia, nu este până alte părți, da? Deci aici sunt certuri, sunt telenovele, viețile noastre cu bune, cu rele, o să vă cadă și bine, nu vă cade numai rău, da? Deci urmează-ți firul poveștii tale. Vă spun, văd enorm de multe, să vedem ce este cu acest bărbat, aici care spre mijlocul lunii, face el ceva. Ce face? Ia uite-l de 2 ori. Mamă, fiți atenți. Femeile astea două, care sunt aici, nu se înțeleg între ele, dar bărbații, mă, fraților, dacă sunteți bărbați, lăsați, nu mai ascultați de femeile voastre, nu vă supărați acum femeile. Când vorbim numai de femei, se supără bărbații, că nouă nu ne spui. Uite, acum vă spun la bărbați, cade împăratul de 2 ori aici, în picioare și magicianul lângă el. Dacă e vorba despre o afacere în care au fost femei la conducere, nu știu să facă, trebuie să facă bărbații. Lăsați pe bărbații voștri să ia hotărârile. Atenție mare! În familia voastră, în afacerile voastre, în prietenii, în ce este, lăsați pe bărbați să facă lucruri importante. Ascultați, chiar dacă vă prefaceți, da? Ascultați-i, spune, da, bă, faci bine, spui bine, pentru că bărbatul are aici o mare putere în această lună. Fie că este bărbatul tău, șeful tău, colegul, tată, frate, prieten, lasă-l pe acest bărbat să te ajute, să te sfătuiască. Este mare și tare, cavalerul de spade. 2 bărbați aici poate să bat pentru o femeie. Mai știi, acești 2 bărbați, o femeie, dar femeia are secrete multe și nu știu dacă au noroc aici cu ăștia care se bat, ori o femeie, 2 femei se bat pentru un bărbat sau 2 bărbați pentru o femeie. Triunghiuri din astea și 4 latere mai vedem. Situații de iubire foarte complicate, dacă este vorba de iubire. Acolo nu merge așa. Se vor da pe față niște chestii aici. Ăștia care sunt în triunghiuri amoroase să nu vă prindă. Aveți grijă. Eu vă spun de acum că este cu ceartă, este cu abandon, este cu mare chestie acolo. Cei care sunteți, nu toată lumea. Nu neapărat tu, poate nu ești în triunghi amoros. Cei care sunt cu triunghiurile amoroase este cu bătaie acolo. Cineva prinde pe altcineva sau poate bănuiește sau pe telefon, cum e acum, că acum ce i-am luat telefonul și am văzut că i-a dat un like la altcineva și acum ei sunt geloși. Cine știe, prostii astea poate să fie la unii dintre voi, dar dacă într-adevăr e o situație aici de amanți, amante, aveți grijă dacă se dă pe față ceva. La locuri de muncă vedem conducere, iarăși se poate schimba această conducere. Va fi, dacă este conducere nouă, o să vă fie ușor mai greu să vă acomodați cu noile directive care sunt la locuri de muncă, dar vă veți acomoda cu schimbările acestea. Mai vedem, poate că este o femeie care îl părăsește pe un bărbat și își găsește pe altul, este posibil și acest lucru și mai văd 2 bărbați care trebuie să negocieze ceva aici. Văd multă comunicare între acești 2 bărbați, dacă e vorba de afaceri, mai ales dacă în această afacere nu au mers bine lucrurile. Se pare că cei 2 bărbați acum trebuie să pună pe picioare, este o oportunitate nouă în afaceri, să știți. Cei care ați pierdut mult în afaceri, văd că parcă vă reveniți aici, spre mijlocul, spre sfârșitul lunii. Avem un mesaj care sparge tălmăcirea.
Întrerupem citirea generală pentru a răspunde urgent unor persoane care se gândesc în același timp la același lucru. Dacă ești tu această persoană, pune un comentariu ca să mă bucur că am citit mesajul. Avem 7 de monede. Este o persoană care așteaptă într-o situație și se întreabă să plec sau să rămân. Este vorba de un loc de muncă. Ce aștepți aici? Poate vrei să știi dacă mai ai vreun beneficiu, dacă mai ai vreun câștig. Aștepți niște bani, aștepți o iubire, să vezi dacă mai ai ceva aici de așteptat în această iubire. Pentru tine este mesajul să pleci sau să rămâi. Ia să vedem ce ne spune tarotul. Cavalerul de cupe, cei cu dragostea. Cineva a fost îndrăgostit aici, dar oare ce așteaptă această persoană de la această dragoste? O mare victorie, rapidă, uite că n-are răbdare să aștepte. Cei cu dragostea văd că vreți o victorie rapidă. Păi ce facem aici? Ia să vedem, o să fie o victorie rapidă, că n-ai răbdare. Nu o să fie rapidă, se cere răbdare, fraților. Deci, fie că este vorba pe iubire sau pe altceva, se spune așa, persoana care se grăbește o să aibă o victorie, dar este o victorie de scurtă durată și trecătoare, iluzorie. Persoana care nu se grăbește va avea o victorie de lungă durată. Te grăbești, o să te bucuri puțin. Dacă nu te grăbești, o să te bucuri mai mult la sfârșit. Zodia Balanță. Haideți să vedem spre sfârșitul lunii, a doua jumătate a lunii pentru voi. Ucenicul, 8 de monede. V-am spus că există oportunități în afaceri, mai ales cei care nu ați avut așa bine cu banii sau cu munca, veți avea o perioadă în care noi începuturi se văd pentru voi, o comunicare, o agitație, vedem interviuri, vedem examene, avem 2 împărați aici și cavalerul de spade, autorități care vă vor analiza pe voi. Trebuie să fiți foarte, foarte capabili, cu mentalul foarte limpede. Să nu stați mult pe gânduri și oportunitățile vor veni. Trebuie să fiți pregătiți. Cei care nu ați avut foarte mult, care ați dus greutățile, aceștia veți avea oportunități noi. Ucenicul ne arată aici o reușită. Cineva poate este apreciat, poate ia un examen sau poate ia un job de început, vedem. Poate trebuie să studieze ceva nou pentru a avea aceste oportunități. Oportunități vor veni pentru voi, Hermitul. Hermitul ne spune că de unul singur mergi și în continuare, chiar dacă ți se oferă oportunități și vei fi apreciat, tot vei avea ceva de făcut de unul singur. Cu siguranță la balanță vedem cineva care face un curs de perfecționare, care se documentează într-o situație și învață, evoluează aici, poate pornește să învețe o meserie nouă. Mai vedem persoane care, dacă nu ați luat niște examene în trecut sau ați avut o problemă cu acele examene, probabil că dacă învățați de data aceasta, vi se va acorda o nouă șansă. Este o lună importantă pentru balanță și vedem Marea Preoteasă în poziție răsturnată. Trebuie să fiți pregătiți pentru ceva, adică să faceți acel curs, să luați acea diplomă, să cercetați acea situație, să învățați acea meserie, pentru că în momentul în care se deschide această oportunitate pentru voi, veți fi văzuți dacă sunteți pregătiți. Ce trebuie să faci tu, balanță, ca să te pregătești aici pentru ceva când se deschide drumul? Poate este o iubire în care trebuie să te pregătești. Te pregătești pentru un bărbat. Când apare sufletul acela, o să apară mai mulți. Dacă te pregătești pentru un bărbat, o să apară mai mulți bărbați, dar se pare că acolo, nu știu, parcă zici că nu-ți convine anumite lucruri dacă ești femeie. Dacă ești bărbat și tu aici o să te uiți la aceste femei și o să zici, bă, mai bine mai aștept. Vedem o balanță care mai așteaptă că e mai bine. Dar oportunitățile sunt și la un moment dat, cu toate că aștepți, va trebui să fii pregătit. Asta este ca să ai acea șansă. Pregătește-te. Avem un mesaj care sparge citirea din nou pentru Zodia Balanță. Pentru cine este acest mesaj urgent? Pentru persoanele care se gândesc la aceeași situație în același timp? Aveți situații similare? Dacă ești tu, lasă-ne un comentariu.
Este persoana blocată mental care este într-o situație și nu vede o rezolvare, deși poate lucrurile sunt sau nu sunt atât de grave, această persoană se gândește cum să ies eu de aici, ce să fac, că nu știu ce să fac. Băiul de spade, de 2 ori sunteți legați la ochi. Acest blocaj este dublu și voi și persoana cealaltă nu aveți o rezolvare. Unul se uită în mentalul său și nu știe ce să facă, unul se uită în inima sa și abar n-are ce este acolo. Ce se întâmplă cu această persoană? Magicianul. Vă cade din nou magicianul. Vi se spune că aveți oportunități și nu le vedeți. 5 de bâte, pentru că sunt mai multe persoane implicate și fiecare dorește să-și găsească drumul. În ce situație te afli? Și aici interesele acestor persoane se bat cap în cap. Judecata de apoi. Trebuie să aștepți această a doua șansă, să fii pregătit, pentru că este competiție foarte mare. În dragoste, ce competiție să fie? Păi uite că sunt mai multe persoane implicate. Ești încălcit emoțional, nici tu, nici cealaltă persoană nu știți pe unde treceți. Și avem magicianul care dorește să se deblocheze. Dar de câte ori dorește să se deblocheze, dă cu capul în altcineva. Și iată că trebuie aici să se facă o judecată de apoi, să se analizeze o situație pentru a se ajunge la o concluzie de ce sunteți blocați, unde se îndreaptă fiecare din această situație ca să-și găsească libertatea. Cavalerul de monede, cineva nu dorește să se miște, este stagnant, stă pe loc. Și avem regina de bâte, o femeie care nu mai are răbdare, își dorește stabilitate, ea este foarte dinamică în gândurile sale, poate în acțiunile sale, este pasională, dar este blocată pentru că se află în fața unui personaj care nu este la fel de rapid ca ea și nu înțelege de ce. Este pentru că persoana cealaltă este nehotărâtă. Iată, vedem doiul de spade care are o îndoială în inima sa și ce mai vedem aici? Trebuie luată această hotărâre în care să se analizeze lucruri din trecut. Este bazat pe niște chestiuni din trecut care trebuie înțelese ca să poată merge mai departe. Și, bineînțeles, fiecare personaj trebuie să găsească drumul pentru a se debloca. Este de muncă aici. Nu e așa ușor. Hai să vedem în continuare citirea generală pentru Zodia Balanță, ce este în temerile voastre, asul de bâte. Ceva parcă spune, bă, dacă se deschide oportunitatea asta și eu nu pot să merg pe ea, sau nu sunt acceptat, sau nu sunt pregătit, sau îmi lipsește ceva, ce mă fac? Nu-ți mai fie teamă. Vor mai fi și alte oportunități, dar te gândești tu așa. Ori este o oportunitate de iubire, poate nu ești pregătit să ai o relație fizică cu cineva, intimă. Vedem ermitul care nu e pregătit pentru relații intime, mai ales dacă persoana a suferit și a avut multe greutăți. Și bărbați și femei. Nu sunteți pregătiți pentru aceste relații pasionale, dar mai învățați, vedem. Mai degrabă se pregătește bărbatul decât femeia aici. Doiul de cupe, clar, vă doriți o relație pasională, dar nu sunteți gata. Uite, aveți ermitul și învățăcelul. Ce trebuie să faceți voi ca să vă pregătiți? Ia gândiți-vă. Poate este aspectul vostru, poate sunt banii, ceva trebuie să faceți aici. Că vă este teamă de această împărtășire a emoțiilor și a relațiilor intime cu cineva. Poate tu ești bărbat și o să spui, vai, cine, mie nu mi este teamă, hai să vină încoace, că o rezolv. Avem aici 2 împărați în poziție dreaptă, bărbații se cam gândesc foarte mult la aceste lucruri. Dar ceva nu merge, femeia îmi cade pe negativ, ori că nu este ce trebuie, nu se simte în siguranță, ori că nu se poate conecta emoțional, nu îi se oferă această posibilitate, vrea pasiune, vrea dragoste, vrea sex, ce vrea aici și ermitul ne spune că cineva nu simte această conexiune. Cred că este în temerile voastre. Dragostea, luna. Luna ne cade de 2 ori pe negativ aici. Sunt niște lucruri ascunse, secrete, poate care cine știe despre ce e vorba și mai mult văd că femeile țin aceste secrete. Bărbații sunt mai așa, ei s-ar duce cu capul înainte, s-ar duce, dar până la urmă și ei vor vedea că nu este așa ușor
Să știți că niște secrete totuși până la urmă trebuie ori să le scoateți la iveală, ori să le înțelegeți că nu aveți de ce să țineți aceste secrete. Păi care sunt secretele aici? La anumite persoane, nu toți. Până la urmă veți ajunge la concluzia că nu vă stau în cale aceste secrete, indiferent care sunt ele. Este Marea Preoteasă răsturnată și hermitul care află adevărul. Dar ca să nu te mai ferești cu aceste secrete, bineînțeles că ucenicul trebuie să învețe despre anumite lucruri aici. Bun, haideți să vedem care vor fi hotărârile pe care Zodia Balanței le va lua în luna iulie și abordarea conștientă a acestor situații. Fiecare veți avea situația voastră pe care ați urmărit-o până aici, să vedem ce hotărâri veți lua. Dragii mei, nu uitați să vă abonați canalului acum că mi-am adus aminte, vă rog din suflet abonați-vă. Dacă ați urmărit până aici, ca să-mi susțineți canalul. Eu știu că voi sunteți abonați la 7000 de canale și nu mai vă trebuie încă unul, dar pentru mine faceți-o. Uitați, dacă vă plac citirile astea și bune și rele și cum sunt eu aici, că văd 1000 de scenarii, abonați-vă. În felul ăsta mă ajutați pe mine ca să vin aici și eu cu entuziasm și cu putere, că este foarte greu să ții un canal de tarot, că eu nu fac comercial. Ați văzut că nu vin nici foarte mult și nu vin nici cu chestii de-astea așa extravagante. Venim cu lucruri reale care sunt drama vieții. Abonează-te acum, este gratis, lasă-mi un comentariu dacă îți place și dă-i un like de apreciere. Dacă doriți să mă căutați pentru citiri personale, m-ați întrebat cum să faceți, nu mă căutați după nume că se fură numele. Este linkul meu de Messenger direct, l-am postat în descrierea videoclipului de mai jos. Dacă apăsați acolo, ajungeți la mine. Ofer citiri personale cu durate și până la 2 ore. Ați auzit bine? Foarte complexe, în funcție de timp, bineînțeles, virtual, online, așa, contra cost, normal. Dar acolo mă căutați. Bun, Zodia Balanță. Abordarea conștientă și deciziile pe care balanța le va lua. Din nou aceleași cărți necate aici. Ne-au mai căzut odată aceste cărți. Și tocmai că le-am amestecat. Deci este ceva aici la Zodia Balanță în care cineva trebuie să ia o decizie. O femeie trebuie să se deblocheze mental. Dacă această femeie, că am văzut, ne cădea aici pe negativ femeia, are niște blocaje, niște comunicări care nu dorește să le facă, niște lucruri ascunse, secrete care nu dorește să le discute, nu neapărat că sunt secrete așa mari, sunt niște lucruri care nu vrea să le abordeze în comunicare. Ei, această femeie se pare că va dori să se deblocheze, pentru ca să nu-i mai fie teamă de intimitate. E ca și bărbații ăștia aici, mai ales dacă întâlnește un bărbat, o să spună, eu acum am avut niște probleme, de ce natură sunt problemele ei, am fost părăsită, cine știe ce asta a avut ea și acum eu ce să fac? Bă, hai că mă deblochez, o să spună ea, că ce rost are ca să mai stau blocată? O să se gândească ea aici la aceste lucruri, pentru că se pare că în această vară căldura mare, așa, 9 de cupe, cu siguranță această femeie se va debloca cel puțin o perioadă pentru că dorește să se bucure chiar dacă este singură, nici nu mai contează dacă e cu cineva, poate întâlnește un bărbat așa doar pentru a debloca-o, pentru a face amor cu el, se deblochează și pe urmă nu-i mai trebuie. Zic eu așa, poate este o glumă, poate că tu nu vei face așa, da? Este un mesaj subliminal. O femeie se deblochează și se eliberează de niște chestiuni mentale, îndrăgostiții răsturnați, nici nu mai interesează de iubire. Se va debloca pentru sine, nu pentru celălalt. Deci iubirea, să zicem că poate aveți ocazia să întâlniți persoane în această perioadă, dar nu este importantă iubirea. Importantă este starea voastră de spirit, emoțională, în care aveți un entuziasm, o dezinhibare, am să spun. Este o lună în care persoanele inhibate se vor dezinhiba. Ei, vă place? Foarte pe scurt, ia uitați-vă. Într-o propoziție v-am spus despre ce este vorba la balanță și la job, în amor, mai ales dacă e vorba de iubire, dezinhibarea este lecția lunii voastre. Nu plecați. Urmează citirea metafizică, v-am promis un subiect foarte, foarte fierbinte. Ești creatorul propriei tale realități sau ești la mâna destinului? Și omul spune, eu sunt la mâna destinului, pentru că dacă eram eu creator, îmi cream o viață mai bună. Ești creator, dar uneori uiți acest lucru. Ce se întâmplă atunci când ești blocat?
Și orice ai face, nu reușești să schimbi o situație din viața ta. Fie că este materială, de iubire. Te trezești în fiecare zi în aceeași chestiune care te macină. Ai fost și ai făcut tot felul de practici spirituale de epocă nouă, afirmații, revelații, constelații, meditații, hipnoze cu vieți paralele și vieți anterioare. Ți-ai căutat viețile trecute, le-ai vindecat, constelațiile le-ai vindecat, neamul tău și acum te întorci înapoi acasă și spui, da, dar eu mă trezesc tot lângă persoana asta toxică din viața mea, să mă duc tot la locul acesta de muncă care mă macină și care mă consumă. De ce nu se schimbă, domne, că m-am vindecat de toate cele și acum care-i treaba? Mă întorc înapoi la toxicul ăsta. Și ți se spune, ești într-adevăr într-o relație toxică, trebuie să pleci de acolo, să cauți sufletul pereche. Sau la un job, trebuie să pleci de acolo și să cauți, să trăiești din talentele tale. Ai talente vindecătoare, du-te și vindecă lumea. Și omul spune, bă, care sunt talentele mele, că nu știu. Mi-a spus cineva că am niște talente care trebuie să le descoper. Păi dacă nu se poate, mă, oameni buni, omul care are un talent știe. Nu trebuie să spună cineva, mă, care e talentul tău. Că te-ai născut cu el, tu știi. Dacă ești mic și nu-ți spune nimeni nimic, cânti sau desenezi sau faci ceva. Da? Uite, Camizeia când era mică se juca cu cărțile. Vezi? Și nu dădeam în cărți. Aveam sau nu aveam talent, dar mă atrăgeau cărțile. Deci și multe lucruri m-au atras. Dar talentul omului îl va atrage toată viața. Și nu vei trece pe lângă talentul tău să nu știi că ai acel talent. Dacă vine cineva și spune, bă, tu ai un talent și tu nu știi care este talentul tău, mai gândește-te. Da? Mai gândește-te că ai un talent al tău. Poate trebuie să mai înveți ceva. Poate trebuie să faci un curs de specializare, să te deschizi mai mult. Roagă-te. Roagă divinitatea. Vreau să găsesc acest talent. Munca mea, care nu sunt apreciat, doresc să câștig mai mult, doresc să mă deschid mai mult pentru o viață mai bună. Și Universul te va ajuta pe tine. În iubire, ți se spune, pleacă din această relație toxică și caută-ți sufletul pereche. Și omul spune, pe unde e sufletul pereche, frate? Să-mi spună cineva cine este, când vine și unde să-l găsesc. Și omul se duce înapoi acasă, la narcisistul din viața sa, la toxicul din viața sa, că nu poate să plece de acolo. Mi-a zis cineva să plec și unde mă duc. Sunt căsătorii, sunt copii, sunt case, sunt situații financiare. Și omul intră în depresie și spune, trebuie să plec, știu acest lucru și cu toate acestea nu pot. Și în momentul acela ce este de făcut, ca să nu intri în această dezamăgire și într-o stare de anxietate, oamenii așa se întâmplă, intră într-o mare depresie datorită acestor lucruri, pentru că știu că trebuie să am o viață mai bună, dar nu pot să schimb ceva. Este un blestem, este o karmă, nu este nimica, este propria ta energie. Trebuie să faci în această situație dificilă este să încetezi a te mai uita în afara ta. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să schimbi orientarea. În loc să cauți răspunsuri în afara ta, într-o altă viață, într-un neamul tău, într-un partener toxic, dacă este vorba despre agresivitate fizică, apelați la lege. Există o justiție lumească pe acest pământ care vă poate ajuta. Auziți aici zgomote, este un cățel care doarme, face zgomote, dușește, dar voi v-ați obișnuit cu cățelul nostru. Ascultați în continuare și luați aminte. Dacă te trezești în aceeași relație toxică și ești agresat fizic, ți-am spus, vei apela la justiția lumească. Dar dacă nu ești agresat fizic, ești agresat mental, emoțional, în comunicare, foarte subtil și nici nu poți să pleci, n-ai un motiv anume, dar nici nu mai dorești să stai pentru că este prea greu pentru tine. Și cu toate acestea te trezești în fiecare zi alături de această persoană. Și ți se pare ciudat pentru că toată lumea spune, vai, uite ăla și-a găsit sufletul pereche, uite că nu trebuie să mai stai în aceste relații peste tot, pe grupuri de socializare, același lucru se spune. Pleacă din relația toxică, pleacă de la locul de muncă, pleacă, du-te în lume. Și omul zice, bă, dar unde să plec? Că n-am unde să mă duc, n-am resurse, cine mă ia? Vreau să-mi spună unul, să vină un suflet pereche, frate, să mă ia și pe mine de aici. Să-mi aducă fericirea, să-mi aducă banii. Trezește-te puțin
Și ca să poți debloca această situație nu înseamnă să pleci. Înseamnă dacă nu poți să pleci. Că dacă poți să pleci, pleacă. Nu zice nimeni acum. Dar dacă nu poți să pleci, poți debloca această situație. Încă o dată spun, asta nu înseamnă că vei pleca. Înseamnă că tu, în această situație, îți vei schimba energia. Iar primul lucru pe care trebuie să-l faci, în loc să te uiți în afara ta cine este vinovat pentru neîmplinirile tale, trebuie să te uiți la tine. Atât. Nu mă interesează ce face partenerul, soțul, colegul, șeful și mama și tata. Nu mă interesează. Mă interesează ce fac eu. Păi și ce să fac eu, spune omul. Tu ce trebuie să faci? Să te uiți la tine, în oglindă, să spui cine sunt eu. Eu sunt o persoană abuzată, victimă și așa mai departe. Dacă ești o victimă, ai energia victimei pe tine și universul îți va trimite numai persoane care să te facă să te simți ca o victimă, pentru că asta ești. Ești ceea ce ești, frate. Eu, omul spune, fac afirmații. Sunt o persoană abundentă. Am bani, am cutare foarte bine. Să-ți intre bine în cap că poate vin banii. Am iubire, dacă am iubire acum și mă uit că n-am iubire. Cum zice, am iubire, am sufletul pereche lângă mine, se trezești lângă un toxic. Și zici, bă, că m-au înnebunit afirmațiile astea. În loc să spui așa că ești cu sufletul pereche și că ai iubire, spune, bă, nu sunt cu nimeni, sunt singur. Hai să deschid ochii acum să văd adevărul. Sunt sărac, da, uite, n-am bani. Dar eu în momentul acesta, cu banul pe care l-am, asta trebuie să faci tu. Banul acesta sărac pe care l-am, 1 leu, 1 dolar, 1 euro, mă duc și îmi cumpăr o pâine. Și felia de pâine pe care o mănânc, înțeleg că este foarte, foarte valoroasă această resursă. Am o cană de ceai și o felie de pâine. Beau ceaiul și mănânc felia de pâine și sunt abundent. Pentru că această pâine să ajungă pe masa mea, oamenii a trebuit să cultive grâul. Au fost, știu eu, poate oameni care au muncit, mașinării, fabrici de pâine, transporturi, cine știe câte persoane au participat la facerea acestei pâini care să ajungă pe masa mea. Și mă costă 3 lei această pâine, este valoroasă în fața Universului, Universule, și în acest moment vizualizez cum a ajuns această pâine pe masa mea, câtă valoare în această pâine. Și omul se duce, vai, păi dacă nu cheltui sute de euro pe la restaurante, nu mă simt bine. Uite tu care n-ai, ia o pâine de 3 lei și o cană de ceai și simte-te împărat în luna asta, ia fă tu asta. Și bucură-te, mă, bucură-te. Pune unt pe pâine și așa să mănânci. Să vezi tu cât de valoroasă este această cină de 3 lei. Este cină de 3 lei și în univers ea valorează 3 milioane. Poți tu să înțelegi acest lucru. Și când vei înțelege valoarea banului și cât de mult valorează acel ban mic pe care tu îl câștigi la jobul tău sărăcăcios, acel ban, atunci universul va spune, stai mă puțin că ăsta înțelege valoarea și îți va da oportunități. La fel trebuie să faci și cu dragostea. În momentul în care te duci la persoana toxică și care te rănește, te agresează non-stop, emoțional, verbal, mental, încetează să mai arăți reacțiile tale emoționale. Lecția cea mai importantă și cea mai grea pe care oamenii nu reușesc să o treacă este desprinderea emoțională. Persoana toxică este pusă în viața ta pentru ca tu să înveți să-ți controlezi reacțiile emoționale. Și în momentul în care tu vei învăța să ai o reacție neutră în fața unei agresivități, să rămâi neutru și să nu naști în sufletul tău teama, victimizarea, gelozia, ura și invidia, ci rămâi pe loc și spui, dacă această persoană îmi spune o vorbă urâtă sau dorește să mă manipuleze, eu am să stau pe loc și am să ofer o reacție neutră, zero emoții. E foarte greu ce vă spun. Oamenii spun, da, păi eu așa fac, dar nimic nu se schimbă în viața mea. Nu faci așa, că dacă făceai așa, te deblocai. Este foarte, foarte subtilă această energie a punctului zero emoții și când ajungi să-ți controlezi reacția ta emoțională, marii maestri care erau spionii din filme, dacă ați văzut filme de alea de acțiuni, ei mergeau la detectorul de minciuni și treceau testul.
Nu-i prindea detectorul de minciuni. De ce? Pentru că erau antrenați să nu aibă emoții. Ați văzut în filme. E adevărat. La fel este universul. Cea mașinărie care îți măsoară emoțiile. Și ia uite ăsta. Trăiește cu un narcisist și e tot emoțional întors pe dos. Dar uite, eu știu care e treaba universului. Eu trăiesc cu un narcisist, spui tu așa universului, și nu mă interesează acest lucru. Pentru că eu nu aparțin acestei energii și trebuie să demonstrez universului că nu aparții aici. Și universul îți va valida acest lucru și te va scoate din această situație. Că există o lege a atracției universale care nu-și pierde timpul și care funcționează ceas. Este foarte greu să înțelegi. E foarte ușor să-ți promite cineva, da mă, pleacă de acolo, găsește sufletul pereche, că așa trebuie. Acum e la modă. Este tot. Și mai stai acolo. Vai, toată lumea te învață să faci, să dregi. Dar este greu pentru unii dintre voi. Dacă voi ați reușit să plecați sau să vă refaceți viața sau să vă eliberați, să fiți fericiți, bravo vouă! Eu aici m-am adresat persoanelor care nu au reușit acest lucru. Cred că ați înțeles treaba asta. Hai să vedem zodia balanță, ce vă spune mintea superioară pentru voi. Avem deja un mesaj format aici. Avem fulgerul care ne arată o străfulgerare mentală, o idee fabuloasă care va veni și va pleca. Deci această idee este venită de undeva de sus, din mintea universală, în momentul în care vă veți deschide ușor mintea ca să mai vedeți și alte lucruri decât rutina zilnică, cineva se îndreaptă către voi cu o propunere care nu vine de la persoana respectivă, propunerea. Va veni tot de la univers. Universul se folosește de alte persoane, ca și, așa cum se folosește și de noi, pentru a crea în combinație cu alții. Deci tu, dacă ai nevoie să creezi ceva, trebuie să întâlnești persoana potrivită, ni se spune aici. Iar mentalul tău nu poate să vadă sau nu poate să facă pe această persoană să se apropie de tine. Și se spune, trebuie să gândești în afara cutiei craniene aici, pentru a primi un mesaj fabulos din partea Universului care vine printr-o persoană. Mesajul acesta îți vine de la cineva care ori ți aduce o veste, oricine știe cum se întâmplă acest lucru, și este exact ceea ce trebuie să auzi. Este exact ceea ce te va ajuta pe tine emoțional. Dar mesajul nu vine de la acea persoană, vine de la univers care găsește un purtător de cuvânt și în momentul în care tu ești pregătit să primești acest mesaj, ți-l va aduce prin cineva. Poate să fie un necunoscut de pe stradă, un cineva, o cunoștință care spune exact ceea ce tu trebuie să auzi. Fulgerul este mesajul acela care vine fulgerător, dar vine din Cartea Cunoașterii. Iată, priviți aici Cartea Cunoașterii, de acolo vine mesajul și vine printr-o persoană. Avem pajul de cupe care îți aduce acest mesaj, pentru că pajul de cupe este ghidat de univers. Ce frumos! Într-o secundă miraculoasă. Acea secundă în care voi veți spune, wow, de unde a știut ăsta? De unde a venit ăsta? De acolo vine, din univers vine. Inima. Ce spune inima emoțional pentru balanțe? Patrul de bâte, persoana cu care trebuie să construiești ceva. Cu cine construiești ceva în viața ta? Este partenerul tău dispus să construiască cu tine locul de muncă. Te ajută să construiești ceva sau ești acolo o victimă? Persoana cu care trăiești, construiești ceva sau îți pierzi timpul aici? Ia să vedem. În inima ta ești ușor încălcit în aceste parteneriate, ești ușor negativ. Ca să te descălcești, trebuie să privești partea bună a situației în persoana cu care ești făcut pereche. Cine este persoana cu care tu nu poți să faci un lucru sigur și îl faci cu cineva? E o căsătorie, ești cu soțul sau soția. Un loc de muncă, sunt persoane cu care muncești acolo, clienții tăi, pacienții, șefii, colegii și așa mai departe. Persoana cu care ai de-a face zilnic și cu care nu poți fără acea persoană, că trebuie să construiești ceva, încearcă și privește pe acea persoană ca fiind pozitivă. Dacă te duci la serviciu și ai numai clienți nebuni care te înnebunesc de cap, privește-i pe acești clienți cu într-o lumină pozitivă și spune, bă, datorită lor eu am un serviciu. Și calmează-te. Trebuie să privești persoana din fața ta într-o lumină pozitivă și atunci te vei descălci și inima ți se va deschide. Ai o problemă cu persoanele cu care trebuie să faci ceva? Orică nu sunt ei de acord, orică este greu să-i convingi de anumite lucruri,
persoana cu care tu construiești, sunteți ușor încălciți aici. Iată, trebuie să înțelegi care este rostul lor și trebuie să îi privești într-o lumină pozitivă, vedem. Și atunci te vei descălci și inima ta va construi lucruri fabuloase. Îți va fi mult mai ușor la locul de muncă, în relație și așa mai departe. Ce ne spun ghizii spirituali pentru zodia Balanță în luna iulie? Sfaturile pentru voi. Aveți de-a face și cu persoane stresate care au o gândire negativă în viața voastră. Ascultați oare ce vă spun ei? Reușiți să înțelegeți că acea persoană are o problemă și nu voi? De ce vin aceste persoane stresate în viața voastră? Câmpul este roditor și persoanele stresate pot să facă o schimbare în viața lor. Pentru oricine să poate să aibă o realizare în această perioadă, nu vă mai uitați la cei din jurul vostru că ăla, ia uite ce probleme are. Lasă că există rezolvare și pentru ăla. Așa cum există și pentru tine, pentru oricine există o rezolvare. Dar îi veți vedea pe cei blocați mental, însă nu cred că vă veți face probleme pentru ei. Clar, persoane rănite, persoane veți întâlni, universul vi le trimite. De ce? Pentru că probabil unii dintre voi, ascultând ce v-a spus Camizeia astăzi aici, chiar veți reuși să vă deblocați, dar veți întâlni persoane blocate. Deci ce faceți voi cu aceste persoane? Veți fi zero emoții, veți fi zen și chiar văd că unii dintre voi chiar veți reuși să nașteți în inima voastră niște emoții pozitive, constructive față de aceste persoane blocate. Wow, ce frumos ar fi! Chiar veți face unii dintre voi. Persoanele blocate mental și persoanele blocate emoțional care vin, nu sunteți voi, sunt cei care vin în viața voastră și avem câmpul înverzit. Aici împărăteasa care primește pe toți cu abundență, cu liniște, să se hrănească și să se vindece. Aceștia sunteți voi, împărăteasa. Fie că sunteți femei sau bărbat, este această abundență care hrănește pe omul în problemă. Ești tu această energie. Ce frumos tu poți să participi la eliberarea emoțională și mentală a altor persoane după ce te-ai eliberat tu. Dacă ați urmărit până aici, lăsați-mi un mesaj să mă bucur și eu că ați făcut-o. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!